Salutare prieteni și bine v-am găsit la un nou episod pe acest canal. Astăzi vom termina casa sus de munte și avem un invitat special. Salutare oameni buni! Da? El este Dragoș, are și el un canal de YouTube. Cum se numește canalul? Fanpage Lectoratul. Da. Să dați și la el un subscribe să strângă 100 de 50 de abonați. Care mă, că 100? 100 să strângi. Bine. Să strângă și el acolo 100 de abonați. Tu câți abonați ai? 5? O să mă apuc din nou. Ok. Bun, și astăzi vom termina căsuța asta mirobolantă. Să sperăm. Adică o să-i terminăm exteriorul, poate îi facem și interiorul. Vedem. Bun, și acum îi vom face... Dragoș mi-a dat o super idee să-i facem la geamuri termopane. Deci știți, gen termopanele alea. Da. Da, ai avut o super idee, Dragoș. Bun. Deci, la geam, gen face așa, bum, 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 bum. Am țancă, uraga. Dacă vom strânge 15 like-uri, o să mai fac un episod cu Ștefan. Da. Să sperăm. Bun. Și dacă vreți să continue seria asta cu această căsuță frumoasă, aș putea... Mirobolantă. Da. Aș putea spune căsuță faină. Să dați și voi acolo un like, un Și ce share. fac eu acum? Ce? Și ghiți ce fac eu acum? Joci car parking. Dau scroll pe Instagram. Pe bune? Follow la el pe Instagram la... Dragoș Măgăroașă. Bun. Acolo să-i dați și voi follow. Să strângă câți urmăritori ai tu pe Insta? Am vreo 50-60. 60, să strângă acolo vreo 1000. Și dacă strângem tot la fel 15 like-uri, o să ne apucăm de o serie de, cum îi spunem, ăla cu impostorul, Among Us. Aha, da. Bă, chiar mă gândeam să fac cu cineva Among Us. Am eu Among Us, am eu. Păi și eu am, dar chiar mă gândeam cu cine să fac. Toți cu mine și cu Eugen. Da. Și cam cum vi se par geamurile până acum. Și știți că acolo scrie pe ele nu știu ce, la. Noi să le punem niște sign-uri. Mamă, s-a făcut ecou. Bun, o să le punem gen așa niște sign-uri. Bă, eu filmez? Da, filmez. Mi s-a părut că mi s-a oprit filmarea. Îți apare când ți se oprește. Da, mi-apare, dar am văzut eu așa impresia. Sau că nu o pornisem. În fine, dacă vă întrebați cine este Dragoș, este un abonat, respectiv colegul meu de clasă. Și el a venit cu ideea asta să facem termopanele, dar, după cum știți, primul episod l-am făcut singur pentru că el era la școală când filmam eu. Da. Vezi, bă, când copiii învață, tu stai pe telefoane, ha? Bă, eu practic astăzi, știi că eu n-am fost la școală pentru că nu aveam, era în grupa a doua. Tot trebuia să înveți. Păi, ce să învăț dacă n-aveam teme? Și eu o să înțelegă oamenii că ești clasa a doua, spune că e scăpată, dar erai... Da, din cauza coronavirus, virus chinezesc. Mă apucă și pe mine cu manelele. Așa. Eu sunt luni, marți, miercuri, iar el este tot la fel, doar că el este luni, marți, miercuri. Joi și vinele are liber, la fel și eu, dar eu am joia. Nu cred că a fost o idee foarte rea. Bă, eu acum observ că satul meu... Deci, am găsit un sat pe munte, dar satul meu are fierărie.
What the fuck? Ce mă, nu știi că există fierărie în Minecraft? Ce mă? Nu știi că există fierărie în Minecraft? Ba știam. Păi și de ce îi ce mă? Ziceam că ce mai nu fierărie în casă, în sac. Păi da, dar e rară, e... Deci foarte puțini jucători, până și Ganicus găsește mai rar sat cu fierărie. Mai joc Minecraft de 3-4 ani de zile. Să scrieți așa. Și cum am zis în episodul anterior, cine dă cu hate să se dezaboneze, pentru că haterii de servici nu au ce mânca, adică mănâncă pâine sau mâncare de câini. Bun. Și să nu-i mai aud, mai bine vă dezabonați, fraților, decât să-mi dați mie cu hate, să-mi stricați canalul. Eu n-am chef de chestii de ăștia, așa că vă rog frumos, cei care ați dat cu hate până acum, la revedere. Vă alegeți. Ori îmi dați, ori nu mai îmi dați follow, nu mă mai urmăriți. Oricum, haterii tot te ajută, că tu faci vizionări. Bă, Dragoșe, dar mie nu-mi plac haterii. Înțelegi? Păi da, dacă sunt hater, să plece naiba de pe canal, că sunt hater și ei te ajută într-un fel. Bă, ăștia care dau cu hate, să plece, să nu-i mai văd. Nu mă interesează că fac vizionări cu ei, să nu. Pentru că mă obligați la un moment dat, pentru că mie nu-mi place chestia asta, să vă dau report la hateri. Și mie nu-mi place să dau report la abonații mei. Așa că cel mai bine vă dezabonați și gata. Că, bă, filmăm de 7 minute, tati. Eu de 7 minute și nu fac mai nimica. Păi termină și tu, ca. Că termin. Bun, aici o să avem gen un geam mai mare, pentru că aici va fi intrarea. O să văd eu cum o să o fac. Probabil o să o fac în off camera, pentru că e mai greu și să nu vă plictisesc. Asta e valabil pentru abonații mei, nu pentru haterii ăia. Nu știu, deci mi s-a pus mie pata pe hateri. Și nu mă obligați să scot melodie pentru hateri. Deci să nu mă obligați, pentru că acea melodie chiar nu vreau să o scot. Bun, revenim când o să terminăm geamurile. Publicitate. Ok, fraților, am terminat și cu geamurile. Acum ne vom apuca de designul de interior. Suntem din nou cu Dragoș. Da. Bă, tu nu mai zici nimica? Salut. Mai vorbește și tu cu abonații mei până mai decorez și eu pe aici. Abonații lui Ștefan? Da. Lăsa să vorbesc cu gagici. Stați un pic că s-a întrerupt WhatsApp-ul. Doar 2 secunde. Hai, am început. Bun, s-a întrerupt Discord, doamne, parcă aș fi, nu știu ce vlogger să am Discord. Bun, și da, am pus și noi un anvil aici, frumos, un furnal, punem și niște lanterne din ăștia, un bookshelf cu enchantment table, niște chesturi, un ender chest, hai că nu acest. Un armor stand. And the end. Da, și o să revenim când o să decorăm. Când o să fie totul gata. Ok, fraților, am revenit. Băiatul cu care vorbeam a avut un pic de treabă și a trebuit să plece. Însă, eu deja am decorat interiorul. Uitați-l ce frumos arată. Sper să vă placă. Avem aici un șemineu, o sobă, ceva, cum vreți voi să-i spuneți, o canapea
decent, aș putea spune, un furnal, un armor stand, un braving stand ăsta, nu știu exact cum îi zice, lectern, enchantment table, niște bookshelf-uri, un chest, crafting table, un flower pot care nu mai are flower, nu mai are floare, așa, un anvil, 2 pătuțuri și sus aici niște lumină, un tablou și da. Ei bine, fraților, o să fac și scările, uitați-vă cât avem de mers până jos. Bun, în următorul episod vom explora acest sat și da, ce să mai zic. Ne revedem data viitoare, toate cele bune, pa, pa! Hai mă, închide-te.